Iar mi se vede ecranul nașpa, dar se vine pe parcurs. Da. Dar de obicei m-am obișnuit așa și câteodată mai și văd așa albastru, fără să mă uit într-un ecran. Serios! Da. Hai, pornești și eu sau ce fac? 30 seconds until minions spawn. Dar îmi place că tu scrii în engleză și vorbesc în română. Nu vorbesc în română. Chiar în română vorbesc? Nu Da, am văzut. Lol. Nu cred. Ai uite că s-a mai zice cineva, dar după ce te-am văzut în altă limbă. Opa, mă duceam spre aia și... Și ce faci? Numai să nu mori. Că inamicul tău e mult mai bun ca tine. Hop. Are lagran și-o pus. Ăla e jucător adevărat. Bă, uite cum are ăsta. Aoleo, ce praf suntem. Păi, lag. De la ce oare am lag? Nu știu de la ce e lag, nu știu ce e aia. Lag, adică merge în sud. Hai, că e bine. Aaa, ăsta e Yasuo al meu de cu sabia. Aaa, păi joc cu Ruby, sau cum o cheamă pe aia, Ruby? LeBlanc. E tot aia. Uleu, mă omor ăsta. Nu! Mama mia, și nici nu am chestia aia de viață cum o ai tu. Mi-a luat... Hai, ce moare lumea. Nu! Ba de mori eu! Din cauza lui ăsta! Nu! Ce greu e meciul ăsta! E sigur să fie lung, dar bine că nu m-am nicio corigență, sunt liniștit. Aaa, nu! Tocmai astăzi am trecut de una la geografie. Cred că am zis cel mai bine lecția dintre toți. Cum te descurci acolo? Păi nu știu, eu am omorât 3 pitici până acum și mi-e frică de pe. Faci 4, am 4 pitici. Foarte bine. Hai că aia pleacă, nu, nu pleacă, e puf. O, că mă duceam spre ea. Bă, ce prof e omul ăla? Ce face? Ce faci? Mă, Nițu, ce mai face? Aoleu, ce mă atacă ăsta. Ăsta. Mănițu, ce mai faci? Mănițu, foarte bine, cred că doarme, că merge la muncă. Ce, că e timp, dacă mami e 3 sau, nu, 2, dar e 3 sau, da, 3. Da, așa e. Ce-mi place mie e Yasuo ăsta, care o viteză de aia, duce cu putere spre dinamic și ia mult din viață. Am pus zidul fix în fața mea și ea n-a putut să dea mine. Da, așa e, zidul asta face. Da, de ce ai apăsat chestia aia după D? Pe litera D? Ce ai făcut cu ea? Că ți-a scris inamicul tău că ai apăsat butonul ăla. L-ai speriat sau ce ai făcut? Ha, ba nu, și am apăsat, eu știi cu un joc, așa dau cu dedete pe ce apuc. Aaa. Nu, râ, să pui. Tot. Nu prea mă uit. Bine, țin degetele pe alea, dar mai mă scapă cum atacă asta. Păi asta că am luat din viață, stai că-i dau omor. Stai că-mi dă ea omor. Au, ăsta o moră de-a... Fugi! Aici, deci fii atent, bă, e fenomenal asta. Deci a fugit de lângă mine și a mărit instantaneu. E nu, e fenomenal. Am o inspirație astăzi, așa ceva. Aoleu. Face ca profa mea de engleză. Trebuia să facem o compunere după un model din clasă, știi? Și am făcut compunerea respectivă, doar că pe subiectul care era
la cerința de la noua compunere. Și am făcut-o așa și face 6. Păi nu s-a, nu... ai făcut ce a cerut sau nu ai explicat, nu știu ce. Pă... când dădeai... gândeme când dădeai... Dacă îmi dădea 7, mi-a ieșit 6 media la engleză. Așa mi-a ieșit 5. Da, mare chestie nu. Și la mate... am... 5... 2 de 7 și un 9. Și... medie... și teza 5, parcă. Și mi-a ieșit 7 media. Ia uite, iară vedea pe ăla pe mine, dar ăla numai pe poală pe mine are. Păi numai cu tine să se lupte tot meciul. Mai de cap nu. Și iată, băi, mă aprind și cu lanțul. Fugi! Dă-i, nu, nici eu nu merge. Am râs eu de tine, dar mai rău pentru mine. Am înșelit, mă. Aoleu, dar nu știu campionul ăsta, nu știu ce face. Dar mă merg unde n-a fost Alex, nici pe LOL, nici pe Skype. Nu știu. Cred că el se joacă tot anul LOL și când, în ultima săptămână când se încheie mediile, atunci atrage. Știi că mutaserăm pe Facebook, e săptămână, acum se înscoă media. Mediile. Dar din semestrul 2 să mă apuc care de învățat la toate materiile, că nu mă merge. Păi deja la 3 materii sau 4 mese 5. 3 materii, nu știu. Pe la fizică, la chimie, la engleză, la nu știu ce. Așa. Da, ce mai iese? A, la geografie, că trebuia să-mi scot media, că mi-eșea 4. Mă, că am scos 5. Face, avea un coleg 3. Și facea să trebuia să-l asculte din cine a ascultat pe noi de la nota a doua. La noi cu COVID, în urmă în situație cu urgență, ne dea a treia notă. Și l-a ascultat din reliefuri. Și el nu știa. Vezi că vine ăla să te ajute, ai grijă. Unde? E păi din ăla verde, ăla verde, ți-a dat un semnal că o să vină la tine. Păi să vină, că l-aștept. A, nu mai bine. Când te uiți tu pe hartă, când te ajută un aliat să scrie ceva? Păi e lupul ăla la mișto acolo, dar văd că nu face nimic. A, lupul, da. Nu bine, să te ajute. Mă nevează aia care un lanț. Și la mine e unul cu lanț, îl are și în mână, mi-l arată. Dacă da, te... stai, am făcut dipping și nu m-a dat pe lângă. A luat o tufă. Păi îmi place de tine. Deci astăzi, dacă n-a râs, face colegul ăla, când mă sesera la povestea asta, face, după ce i-a zis, du-te la loc, eu te las corigent. Că nu ai învățat, pe doamna profesor am învățat altceva, m-a ascultat mai după aia mai ceva la sfârșitori și face, stătea cu mine, iară m-a prins aia și face, țineți-mă că mă rușii dau una, dar zis acum ce un cuvânt cu F, știi? Doamna, nu se mai vede, dar așa ne-ai fost, dacă n-a jurat ăla, bă mă punea râsul, zis, taci dracu, vă faci pe să rupai, mă bea pe mine la puști. Și a ajuns la Muntean, la Dorel. La tot le zice Porancea, Olteanu și nu știu cum numele și mie zice Dorel. Ești. Dorel. Să crești mare. Știi? Și, aule, iară m-a dus pe aia. Și, au, hai lupule, hai lupule. A, bă, da, și ăla e, ăla, lupul ăla cred că e în plimbare. Vede că mă atacă și te plimba așa, ca pe potecă. Na, ce m-a omorât. Nici o șansă. M-a ascultat pe mine acolo 2-3 definiții, așa ce le știam. Eu le-am știut pentru că am învățat, dar cred că l-am impresionat că nu i-am zis ce mi-a scris, ce ne-a pus să scriem din carte. Ce ne-a predat el, eu am citit din carte, l-am studiat și am zis, adică ea nu ne-a zis toate țigăniile alea, dar eu le-am învățat și pe alea, știi? Aha. Era important. Mi-a dat 7 și am zis că din semestrul următor nu mai mă las așa.
Că am zis să mă apuc toate de română și de mate și că acolo mi-era frică și mă, uite, m-am lăsat la materiile. Deci e fix pe întoarcele acum era la Moece. La geografie și istorie. Da, și istorie învățam mai mult la Moeciu și la română și la mate mai puțin. Și acum e invers, la română și la mate mai mult și lor. Dar te-ți învăț mai mult. Foarte bine. Bun. În rest, la contabilitatea în 2 de 10, cea mai bună lucrare, Cezar. Deci fii atent, deci face... Știi că ți-am povestit lucrarea aia care mai trebuia un minut, știi? Da. Aia a fost cea mai bună lucrare. Dacă mai aveam un minut, o făceam perfect. Eram... îmi făcea și tablou. Iară vine ăla. Și... face... Doamna, ne credeți că a făcut cea mai bună, cea mai perfectă lucrare. Aproape cea mai perfectă lucrare. Angelescu, bărbați ăștia, deșteptăciune, din clasă. Așa, nu, Munteanu doar el. Oh. Deși mi-a luat niște palpitații. E frumos. mai am un 10 la ea. Și e o colegă, a ascultat-o de vreo 5 ori, are vreo 7-8 note, iar tot încearcă să ia 10. Și eu nu m-am stresat și-o și tu ai pensat ce iară m-a atacat la băi, ai fenomen. Am zis, deci trebuie să stau o program. Păi, m-a ascultat din o lecție și am știut acolo perfect de 10. Și pe ea a ascultat-o din aceeași lecție de vreo 5 ori și a dat numai 7 și 6. Deci așa ceva poate am zis, băi, mai bine stai în loc să spui să te asculte, mai bine stai în banca ta, înveți mai mult și după aia, bine, te aperi. Am o colegă, face și media 5 la chimie. Așa, doamna profesoară, eu din semnă, și învăț și nu mai zice o să am. Râdea doamna de rupea. E direct bun, la Cristina, nu știu. Bun, așa mai gras. Cred că când erai tu un lucru, se termina altcumva. Dar am avut o profesoară. Și am observat ceva, ați fost două clase. Adică a fost clasa ta A și la B. Da, pe unde a făcut la sală? Ce să facă? Clasa, unde a avut clasa? Magdalena sau cine? Nu, deci tu ai fost în clasa 12 A, nu? Da, nu a fost. Și B unde a fost? Unde e laborator? La scări, cum intri de la partea aia cu unitatea militară, chiar prima de jos, de lângă scări. Acolo a fost... Aia e clasa mea. Na, acolo a fost a doua clasă. A, și înseamnă că era... Eu am făcut sus, lângă... E ăla de informatică, laboratorul, și lângă el... Păi sunt două de informatică sus. A, nu știu care, ăla primul, de lângă cancelare. Sau nu, dar cred că e doar unul și unul e biblioteca acum. Cred că da, nu știu. Da, cred, știu, nu eram omoară asta, nu m-am omorât. Erau niște calculatoare negre pe vremea aia. Și acum sunt aia. Bine, acum parcă le-am mai modernizat un pic, sunt plasme de-astea, dar nu știu la cine știe ce. Și încă o fază dură. Nu știam la TIC, la nu știu ce, și întrebam pe TIC factocul de riga mea, de chimie. Și întrebam pe un coleg cum se face cratima sau gen, nu știu. Și eu am luat 8 și el a luat 7. Și chiar m-am urât. Și râdeam de el că uite, mă. Eu te întrebam pe tine, tu ai luat 7, eu am luat 8. Dacă n-am mai râs, m-am distrat. Da.
places to go, need to see. Ce mai faci? Unde ești? Pe mijloc, dar... ești pe jos. Am murit acum, mă întorc. M-am dus sâmbătă de la școală, n-am făcut nimic, mai bine nu mă duceam. La ora 8, când a venit prof în clasă, eram 5 copii. După aia au mai venit. Îți dai seama să fii la 7:30 la școală și să nu vezi pe nimeni, să vezi doi copii. Nu, să vezi pe unul că îi vezi găzdanul și tu să fii al doilea. Și poate să mai vină unul, să fiți trei. Deci... Și am făcut prima oară contabilitate. Asta cu 2 de 10 ce am eu la bază de contabilități. Și... Rămas să rămân clasă la o problemă. Și... Vezi că au venit toți pe tine acolo, da. Nu știu ce fac. Acum mă gândeam cum să formulez și uite că... Ah, but that room, that room. I've got pain to serve. Ah, boy. Oh, lupul ăla nu știu unde s-a dus, s-a dus la naiba. M-am trezit singur cu doi adversari și cu o troaie de pitici. Păi lupul a murit sau a fugit, nu știu. Și m-a întrebat doamna, nu, i-a zis la un coleg să se ducă la tablă, eram 7 copii, da. Și m-a întrebat pe mine de machiazi, Dorel face bine? Da, doamnă profesoară, corect. Știi că eu făcuseram înainte, făcuseram de ora trecută. Că mie dacă îmi place să fac de alea, l-am făcut. Și făcuse eu terminase, de doar mă uitam la el. Și după aia m-am dus la amortizarea accelerată, m-am dus eu. Da. Și colegul lui acela îi zicea cum se face, nu știu, eu fain frumos. Mie nu mi-a zis nimic, mi-a zis la sfârșit mulțumesc. Sănătate. Atât a zis. Greu. Nu te du. Am zis că l-am murit, am vrut să-l ajut. Și eu tot acolo am murit. Mă rupi, hai nu fi rupi. Ești rupi, asta are ceva cum e. Ia că mă întorci și pălesc una. Du-te, dai ăștia pe el, că mori. Îl mori. Hai. Uite acum am observat că are tastatură ceva pe ea. În crapele alea, eu să văd. Nu știu, plecă. Mă șterg de praf. Și mâine trebuie să-mi aducă testul la biologie, dar am știut și am un 4 și dacă îmi dă 7, mi-e să 6 media. Apoi așa și la engleză. Nu știu, mi-a dat 2 de 5, mi-a dat asta 6. Și am zis, doamnă profesoară, nu de 6. Asta o fază mai dură la școală. Yeah. A luat colegul și a cumpărat o boxă, de aia zici că e boxă de calculator. Yeah. E portabilă. Nu știu cât a dat pe ea. Și... Da, stai seama că boxa răsună. Și ce? Cine crezi că a intrat în clasă? Directoarea. Veronica! Directoarea! Băi, ce faci ăla? E te duc la poliție, te-am boxa. Face ăla, face cu un sictic, colegul meu face, nu vreau.
Deci, puțin, deci era frică că a zis, am crezut că ne-a de gât. Așa că s-a dus spre el, băi, am zis, gata, aș păsta ne-a de gât. Deci nu mai puteam, mă punea și nu știu, dar am zis, gata, nu mă bucur pe așa. Așa am un coleg face, hai să fost că am fără cu Veronica. Ce zici, îi bateu? Ne-a tot spatele de care face colegul tău, hai mă! Ce nebun, mă! Hai pa! De-a zis-o direct, mi-era frică că-i întoarce vreo la palmă. Ei ca ei, dar lui Bobiță să nu-i cum, nu-i comentează nimeni lui ăla, că îl prinde cineva pe vol pe ăla, fuge care dracu. E cel mai alb. Aolo, că ăștia vin pe noi. Ioi. Deci subiul ăsta e legendar. Da. Repet, că am de multe ori. Am un coleg, wow, uite mă ce făceam acum. Ce coleg? LOL! A vrut să dea mine și eu m-am... Aaaa, ce m-am murit aia. Și m-am ferit și l-a dat, a dat în ăla și l-a murit pe ăla. Ce tare! LOL! Deci a vrut să dea mine, mai avea o lovitură și mă nenorocea și m-am ferit și a dat în colegul meu și a murit ăla. Nici o șansă. No following these footsteps. Fac și o dată un meci, tot mereu îl dau fost mai greu. Nu pot cred. Nu-i. Că știți de ce eram pe tot, ca și să mă joc. Da, hai să ne strike 6. Deci a... Hai. Hai e centru pe lor.
Dar îmi și imagineam că directoarea avea apăla de gât. Îi s-a pus așa spre el. Deci două lovituri asta, Veronica Rubi asta sau cum se cheamă. Oh, ce bine. Mi-a dat un rect aici, mi-a dat un omor. A, sau... I-am dat un rect la un coleg. Care mă tot seca la cap, mă, ci că acolo eu vreau să învăț. Facem, aveam cruca pe cap și stăteam așa cu mine la... piept. Și... face semne cu un boxer. Și fac eu, vrei să fii tu sacul? I-am dat rect barului. N-am mai zis nimic. Dar chiar am văzut că Gigi are un sac de box. Da, da, da. S-a agățat acolo, la centrală. Da, acolo e. Da, omorâți-i băi pe ea, mă duc eu aici. Da, ea am omorât. Dar ăștia câmpe de vale, câmpe la mag. Păi ce să facem dacă i-am lăsat? No! Got axes. Need. Ia uite-mă, dar Ruby asta are ceva cu mine? Are cu toată lumea. Fie tot mereu spre mine, mi-a pus și radarul pe mine. Deci cred că meciul ăsta a murit de cele mai multe ori. Nu. Nu știu, am ceva pe tastatură, dar nu știu ce. Oh. Știi cum să dai honor, nu? Report? Nu report, okay. Nu, dai honor. Ce e la honor? Chestia din aia ca pe Facebook, like. A, vrei să dau like, au câștigat aia. Da, le dăm like. Păi nu merit. Ba, meritez, a fost mai bun ca noi. Ruby, a, da, chiar Ruby se numea, mă. Eu credeam că îi zici tu că așa se, are un Ruby, un rubin pe cap, dar chiar Ruby se numea. Rugby. Rugby. Dar nu-i pe Ruby. Nu-i, da, nu-i, da, nu-i. A jucat, da, motiv, a jucat prea bine și rasism. Nu. <No. laughs> Mi-a dat de multe ori mie, ce vrei? Nu. No. Stai că mă uitam așa, mă gândeam, poate dar avem un report și era să sau ție. Nu. No. Era mai rău asta. Bine, hai să mai jucăm un meci. Mai jucăm, da. Acum am bagat un meci, că eu văd că bag altceva și...